Bun găsit, dragilor! Un nou podcast Psihologie, alături de mine, Mugur Krais, arhitect, designer de interior și mai nou, autor. Mugur, bine ai venit! Mulțumesc pentru invitație! Ce înseamnă pentru tine să fii autorul propriei tale vieți? Viața trebuie construită pas cu pas. Experiențele spun cuvântul, emoțiile, trăirile, munca, cei cu care te înconjori, toți își pun o amprentă și te determină pe tine să iei oarecum o atitudine prin care să ajungi la această formulă de viață personalizată și doar a ta și în care să te simți bine. Înțeleg că ești una dintre persoanele care a avut răgazul să-și facă această muncă de analiză interioară. Ți-a venit nativ sau a venit în urma unor provocări? N-a venit deloc nativ. Părerea mea este că tot ce înveți din punct de vedere viață, înveți numai din lucrurile rele care ți se întâmplă. Lucrurile bune sunt binevenite și trec cu mare bucurie și nu prea învățăm din ele. Dar orice necaz și orice obstacol te pun în gardă și te întăresc și te fac să acționezi altfel cu a doua ocazie. O să te întreb și despre alegerea de carieră, arhitectura, când a apărut. M-a mai întrebat multă lume despre lucrul ăsta și mi-am dat seama că în mod inconștient sau în subconștientul meu, cum să zic mai bine, arhitectura a fost mereu prezentă cu mine. Pentru că mi-amintesc că atunci când eram mic la grădiniță, desenam castele. Mă jucam cu cuburi și făceam case și castele. În curte făceam orășele pentru furnici și trenulețe și poduri și căsuțe și case și castele. După care, mă rog, ideea s-a diluat puțin, a venit școala, liceul, știi cum e, te mai iei cu o treaptă, cu un bac, cu... Așa, dar a venit momentul când chiar a trebuit să-mi aleg o profesie și atunci m-am gândit și am zis ce îmi place mie cel mai mult să fac pe lumea asta, să desenez. Ce ar putea fi ceva care să fie cu desen, dar să nu fie, nu știu, pictor sau grafician sau așa, că, mă rog, trebuie să fii genial pentru a reuși în profesiile astea, arhitectură. Și așa că am ales arhitectura, am reînvățat să desenez și sunt foarte mulțumit cu alegerea mea. Acum pot să spun că nimic altceva nu mi s-ar fi potrivit mai bine. Pot să spun asta cu mare tărie și cu mare hotărâre. Foarte frumos și mă bucur și mi se pare o inspirație să poți, mai ales pentru cei care au ajuns la vârsta de a fi părinți, să poți să vezi și să, cum să zic, să hrănești într-un copil talentul, pentru că vorbeam în alte podcasturi, noi suntem o generație care avem șansa unui parenting conștient. Lucru care era mai puțin, nu neapărat la modă, dar nu prezent la părinții noștri. Cumva viața curgea într-un ritm în care lucrurile veneau, le aveai de făcut și mai puțină șansă să ai această expresie de sine încă de la început și cu atât mai mult să o cultivi în ceilalți. Ai ajuns să scrii o carte. Da, asta s-a întâmplat nu neapărat pe neașteptate, pentru că ani de zile am lucrat în presă de specialitate legată de amenajări interioare și am tot scris. Dar cartea asta a rezultat cumva firesc în urma a 6 ani de muncă pentru podcastul pe care l-am pe YouTube și datorită căruia s-au adunat la mine acasă teancuri de texte pe care mi le pregătesc pentru aceste episoade și uitându-mă așa la ele am zis, da, ar putea fi o carte toate astea. Și așa că le-am reluat, le-am aranjat, le-am adaptat cât să fie să pară scrise și nu spuse, cum trebuia să fie în episoadele mele și le-am organizat pe capitole și mi-am dat seama că iese o carte destul de consistentă și utilă.
Are un titlu foarte frumos, cartea ta, Fericirea locuirii. E un titlu în care cred foarte tare. Mi-a venit imediat conceptul ăsta de fericirea locuirii, foarte natural, pentru că experiența profesională m-a învățat că, cel puțin în cazul casei, trebuie să faci tot ce poți ca să te simți bine acolo, pentru că este unul din punctele pe care le poți controla mai ușor în viață. Fericirea, în general, mi se pare greu de atins și, la modul absolut, mi se pare că oricum e alcătuită din un milion de fațete pe care le prinzi sau nu le prinzi, reușești să le montezi în mozaicul ăsta care se numește viața fiecăruia și unele pot fi controlate, unele nu, unele deloc, degeaba ți le dorești. În fine, una peste alta, asta cu locuirea și cu casa mi se pare ceva foarte la îndemână de făcut și care trebuie făcut. Mulți dintre noi nu suntem foarte prezenți la acest acasă. Nici nu suntem într-o țară în care să zicem că avem neapărat o cultură a frumosului sau a locuirii într-un anumit fel. Adică cei din generația noastră nu am avut beneficiul epocii comuniste în care tot ce puteai să îți alegi în materie de design interior erau aceleași mobile din același magazin, deci prea puțin, poate, nu știu, aveai șansa să moștenești o piesă de mobilier care să te scoată un pic din peisaj. Și atunci poate nici nu ne gândim cât de mult ne influențează acest lucru. Sau locuim foarte mulți ani cu chirie, nu e o casa noastră și punem acea etichetă, când o să am casa mea, o să fac. Din punctul tău de vedere, care este beneficiul să te gândești mai mult la spațiul în care locuiești? Beneficiul care este, mi se pare evident. Ce trebuie să subliniez este că este enorm. Este mare lucru să ajungi acasă după o zi de muncă, după o zi de discuții, după o zi de întâlniri cu oameni poate și mai puțin plăcuți, după activități care poate nu ți-au plăcut atât de tare și să ajungi într-un loc unde să zici, uf, am scăpat de toți ăștia și ce bine e aici. Și poți să-ți iei la propriu sufletul și să-l lași acolo, să se bucure și să nu-i fie frică de nimic. Pentru mine asta înseamnă fericirea locuirii. Poate să nu fie nimic luxos acolo, poate să nu fie nimic scump, nimic extravagant. Trebuie să fie doar pe sufletul tău. Trebuie să fie ca un tipar în care îți pui sufletul și ăla stă acolo foarte bine, ca într-un cuib și totul e minunat. Și eu am lucrat mulți ani în zona de reviste de amenajări interioare și era chiar perioada în care stăteam cu chirie. Mă obosea de multe ori mutatul dintr-un loc într-altul și nu întotdeauna nimereai un proprietar, să zici, să poți să stai 2-3 ani liniștit. Și am avut un an în care m-am mutat de foarte multe ori. La un moment dat, la a treia mutare, m-am dus și mi-am luat o lampă, un lampadar. De fapt, cred că era o veioză mare, gen alea ciupercă, și niște perdele foarte luxoase. Cumva pentru mine foarte mulți ani, acele două obiecte au reprezentat acasă. Pentru că ajungeam într-un spațiu nou și primul lucru pe care îl făceam era dădeam jos draperia, îmi puneam draperiile mele și lampa lângă ele și puteam să dorm inclusiv pe o saltea și mă simțeam relaxată. Da, pentru tu știi mai bine că, uite, te ocup de o revistă în domeniu. Creierul se poate păcăli foarte ușor și e bine că se poate asta dintr-un punct de vedere. Iar conceptul de acasă mi se pare foarte, foarte important. Cum ziceai, sunt oameni care locuiesc cu chirie. N-ar trebui să nu le pese deloc de spațiul în care locuiesc. E drept că nu pot investi acolo, nu pot să facă cine știe ce lucruri. Poate nu sunt lăsați, poate consideră că nu e cazul, că să-și păstreze creativitatea și banii pentru propriile case, dar totuși trebuie locuit frumos. Asta aduce mult în ceea ce privește calitatea vieții. Și, repet, e un lucru pe care îl poți face și îl poți controla tu. Restul vine așa peste noi și ne lovesc. Ăsta chiar poți să-l faci.
Și e atât de important să îți pui o culoare care îți place, un obiect care îți place și care te fac toate astea să simți că ești la tine, nu undeva unde trebuie doar să dormi și să te îmbraci, să te speli, să mănânci și să pleci la serviciu a doua zi. Despre ce povestești în cartea ta? Cartea mea e organizată pe mai multe capitole. Unele sunt mai pline de reguli, să zic așa, unele sunt mai pline de sfaturi, dar printre ele sunt inserate și o serie de idei care trebuie să hrănească sufletul. Drumul spre casa ideală nu se face oricum și trebuie să ai și curaj să-l apuci. Casa ideală nu este o casă ideală, este casa ideală a fiecăruia. Deci și idealul ăsta trebuie stabilit. Și atunci, luând pas cu pas, capitol de capitol, îți arăt ce înseamnă ca în casa aia și în amenajarea aia să nu pui doar niște reguli și să cumperi niște obiecte. Acolo trebuie să ții cont și de zâmbetele tale și de lacrimile pe care le-ai vărsat poate câteodată și de bucurii și de nenorociri. Tot ce se întâmplă te construiește într-un anume fel. Și felul ăla trebuie să se reflecte și în mediul în care trăiești. Pentru că trebuie să te simți bine acolo. Ăsta e cel mai important lucru. Și mă rog, să fii fericit. Fericirea locuirii. Că aici tot ne îndepărtăm și ne apropiem de termenul ăsta. De fapt, ăsta este conceptul care trebuie avut în vedere. Ai multe reguli? Am doar regulile în care cred. În orice caz, în cartea asta sunt numai lucruri în care cred cu tărie. Bineînțeles că nu am inventat eu niște reguli, că nu sunt chiar așa, adică nu sunt lucruri nemai văzute, dar sunt doar cele în care cred cu tărie și dacă nu cred, spun. Poți să faci asta, dar eu cred că nu. Uite, experiența m-a învățat că nu prea funcționează. Și oricum, e subiectiv totul, până și crearea acestei cărți. E ceva subiectiv. Ceva subiectiv va fi și din partea cititorului, care va rezona mai mult sau mai puțin cu unul sau cu altul dintre conceptele prezente acolo. Dar în orice caz are o informație care, cum spune și titlul cărții, între funcțional și estetic, între rațiune și sentiment. Aceste patru lucruri trebuie să se întrepătrundă foarte bine pentru ca o casă să fie ceea ce trebuie. Așa cred din tot sufletul. Aici vreau să-mi spui între rațiune și sentiment. Ce înseamnă asta pentru un acasă? Rațiunea înseamnă că, nu știu, trebuie să am mobilă funcțională, da? Scaunul nu trebuie să se miște, masa să nu se hâțâne, dulapul să se deschidă fără să-i cadă ușa și așa mai departe. Sentimentul poate interveni în cazul în care ai un fotoliu pe care l-ai de la părinți sau de la bunica, pe care îl vrei acolo. Și el poate scârție un pic, dar se repară. Poate nu e la modă, nu e ultimul răcne, dar e al tău, cum ziceai mai devreme. Lampa aia și draperia aia care te fac să simți că e al tău. Și atunci zic că trebuie să ții cont de tot ce îți face plăcere. Sunt reguli legate de culori, de exemplu. Spațiul este mai luminos sau mai întunecos în mod natural. Prin culori și iluminat electric poți să-l transformi până la un punct, evident. Eu, ca designer, pot să spun până cad jos că tu trebuie să dai cu galben pe pereți pentru că casa ta e orientată spre nord. Și ție nu-ți place galbenul. E, nu o să dai în vecii vecilor cu galben. Asta înseamnă să ții cont de sentimentele tale și să rațiunea mea se duce puțin mai în spate. Asta e un exemplu exagerat. Trebuie să alegi în ceea ce trebuie și ceea ce îți face plăcere și trebuie să le aduci cumva... Să reușești să le mediezi. Să le mediezi, exact. Să le aduci la același numitor și atunci zic că e mai bine. Care este spațiul tău preferat de la tine de acasă? Ei, ce știu să zic că acum, tu le-ai făcut pe toate... Casa mea e un cântec cu acorduri ample, cum zice cântecul, dar... Depinde de sezon, de fapt. Depinde de sezon, pentru că peste tot am, în fiecare cameră, în fiecare spațiu al casei mele,
cum spuneam, am câte ceva care înseamnă ceva. Nu e doar un obiect cumpărat acum două luni și e frumos și atâta. Sunt obiecte cu istorie care contează. Îmi place să stau în living, de exemplu, așa, dar de citit citesc doar în pat, în dormitor. Am un atelier unde lucrez, dar nu lucrez întotdeauna acolo. Câteodată îmi place să lucrez de pe canapea. Dacă am de desenat și de desfășurat lucruri mari, bineînțeles mă duc în atelier. O să mă urască toată lumea. Am și o grădină minunată. Pot să stau și afară să lucrez. Îmi place și acolo, dar când e prea cald sau prea zgomot de la vecini, mă duc în alte locuri. Deci e greu de spus așa. N-am. Toată casa mea e colțul meu preferat și de-aia am zis că niciodată n-aș putea să renunț la ea, pentru că nu exagerez, aș muri de inimă rea într-un an maximum. Da, stăteam și mă gândeam, am cunoscut persoane și probabil că și tu, care deși au case pe care și le-au aranjat cu grijă, folosesc preponderent unul, maxim două spații. Și mă întreb cum este, mai ales că tu povestești despre casa ta și despre relația cu casa, pare că o locuiești cu totul, în toate colțurile, în toate ungherele ei. Cum putem să ajutăm oamenii să locuiască cu adevărat în casa lor? Totul pornește de la proiectul casei. Atunci când îți cumperi un apartament, e mai mic pericolul ăsta, dar când îți faci o casă de la zero, am întâlnit nenumărate cazuri în care oamenii voiau, bineînțeles, vrem un living, da? Bineînțeles că, sigur, bucătăria și holul și trebuie să fie, da? Dar vrem și un birou la parter și sus suntem, deci noi doi, ne trebuie un dormitor, mai e copilul cu noi, o să vină mama în weekend și cu tata, deci mai trebuie unul și dacă vin și niște musafiri, mai facem o cameră. Și după ce faci căsoiul ăsta, îți dai seama că în birou nu prea te duci. Deci am avut oameni care au vrut birou și am zis, da, lucrați de acasă sau aveți și așa? A, nu. Ei se jucau bambilici pe laptop. Na, inutil. Hai să facem birou ăla să fie și cameră pentru cineva. Adică mai comasezi din funcțiuni. După aia dormitoarele alea. Permanent vine cineva la tine acasă? A, nu, că mama vine în mare de Paști. Bun, și în rest, ce faci? Plătești proiectarea, plătești construirea, plătești întreținerea pentru niște spații pe care nu le folosești. Nu intri decât cu o zi înainte să apară musafirul ca să mai ștergi puțin praful pe acolo. În rest, ce faci cu ele? Și mulți nu înțeleg, spun, da, lasă să fie. Nu e în regulă. Acum și casa mea, cu atâtea acorduri ample, cum ziceam, mi-a rămas cam mare, pentru că viața te pune în situații în care ajungi să te desparți de persoana iubită, să-ți moară persoane iubite și au rămas cam multe camere. Casa mea are și o mansardă unde am locuit eu când trăiau părinții mei. Acum mansarda e ca și nivelul care nu se vizitează de la Peleș. E acolo. O știm că e acolo și atât. Dar nu e bine. Asta nu e bine. Casele sunt făcute să trăim în ele. Da, da, să te bucuri de orice colț. Da. Și nici să ai prea multe spații unde să îndești lucruri, că mulți au camere în plus în care aruncă cutii cu tot felul de lucruri de care și uită. Și mie mi s-a întâmplat. Am făcut de curând curățenie și am uitat de niște cutii cu nimicuri. Și că am dat de ele și am zis, dar ce să... le-am aruncat automat. Aș vrea să mergem, să discutăm un pic despre o carte care a fost foarte la modă, poate la noi a intrat mai puțin pentru că cred că doamna respectivă a greșit când a zis că în bibliotecă trebuie să ai doar 30 de cărți și aici vorbim despre Marie Kondo, care are cartea cu magia ordinii. Toate acele lucruri pe care noi le îndesăm sau le depozităm în casă, simt așa din ce-mi povestești că ele vin practic cu o energie stagnantă, remanentă, care ne impactează fără să ne dăm seama. Cred că creierul nostru știe undeva că acolo e o casă, o cameră plină cu lucruri care care nu și-au rostul. Ce am reținut eu din cartea
lui Marie Kondo și unde aș vrea să te invit să ne vorbești un pic. Ea insista foarte mult pentru spațiul de luat masa și pentru partea de veselă și spunea alegeți-vă lucruri care să aibă o anumită greutate. Da? Deci farfuria să nu fie cea mai ușoară farfurie pe care o găsești în... Cât de importante sunt și cum ne modifică calitatea locuirii texturile pe care le alegem? Enorm, enorm. Cu toții avem seturile alea bune și alea mai de zi cu zi. Nu e în regulă. Viața trece. Am să vă povestesc o întâmplare pe scurt. Părinții mei, ca toți părinții din epoca aia, la un moment dat, la nu știu ce aniversări, nunți și ce mai fi fost, au primit seturile alea de cristal roșu, care erau la modă în anii 80, pahare cu bomboniere, cu fructiere, cu așa. E, toată lada aia cu aceste obiecte a stat ani de zile neatinsă undeva, într-un dulap. Și la un moment dat, căutând acolo ceva, dulapul era foarte înalt și tot... Am pus o scară și tot dădeam, mi-a fost de gând să mut scara și tot dădeam cutiile mai spre stânga să-mi dau seama până când prima cutie a căzut. Ce sunet s-a auzit? Da, da, a fost o explozie, biata mama s-a speriat, a venit, ce ai făcut, ce s-a întâmplat, ce a explodat, nimic. Lada cu acele obiecte se făcuse zob. Și ne-am pus amândoi pe un râs nebun și am zis, uite de ce le-ai ținut tu 20 de ani acolo, nici n-am apucat să le ștergem de praf, să le vedem în afara cutiei. Și de atunci am hotărât să mâncăm în farfuriile cele bune, care erau cele bune, care tot așa, stăteau de la nunta ei, stăteau undeva pitite. Deci nu contează astea, nu contează, s-au spart foarte bine. Dar bucură-te de Rosenthalul ăla sau de, nu știu, ceva mai fin făcut pe vremea aia. Nu o farfurie groasă luată de la magazinele suedeze. Și așa se întâmplă cu orice obiect. Încearcă să nu te înconjori de plastic. Nu prea multe materiale sintetice. Astea toate îți dau, măcar că se electrizează și îți dau o stare proastă și un disconfort, dar îmite la niveluri mai adânci. Da, stăteam și mă uitam la, apropo de modă, este o, cum se cheamă, o fază celebră în Diavolul se îmbracă de la Prada, când, nu mai știu cum o cheamă, pe personaj intră îmbrăcată cu un pulover de la Gap, cel albastru, iar Meryl Streep îi spune, nu știi cât au muncit designerii ca tu să poți să porți azi acel albastru. Uh-huh. Și pentru mine, a rămas așa ca o frază, în primul rând, a zis, ok, un albastru. După care m-am uitat să văd câte tipuri de albastru sunt, când au apărut, cine a purtat albastru, unde apărea acel albastru și mi s-a deschis un întreg univers. Bineînțeles că mă uit ca toată lumea pe social media, și ți apar în feed tot felul de parade de modă cu haine foarte bizare. Dar cumva corelând filmul cu ce am descoperit eu despre albastru, mi-am dat seama că la un moment dat, cel puțin în modă, designerii au această misiune de a face un statement și de a ne aduce în față ridicolul. Pentru că în momentul în care ți apare îmbrăcat cu plastic de sus până jos sau sacoșa de rafie pe care a luat-o Louis Vuitton și a pus-o în parada de modă, el nu cred că a sugerat cumpărați-vă sacoșe de rafie și umblați cu ele pe stradă. Da? Dar voia să facă un punct. Faptul că toate lucrurile astea de plastic, care devin foarte facil să le aducem în viața noastră, de fapt ne privează pe noi de valoarea lucrurilor și de semnificația lucrurilor de calitate. Și întrebarea mea pentru tine este, cum putem să conștientizăm oamenii să-și trăiască viața cu sens și prin lucrurile de care se înconjoară? Nu știu, lucrul ăsta se face numai cu educație. Și educația înseamnă și dacă o primești și dacă te forțezi să o obții prin
informare personală. E mare lucru să fii însetat de a cunoaște lucruri. Și asta cred că te face să evoluezi în sensul bun, că altfel evoluția, deși în dicționar spune că o ia doar în sus, după părerea mea o ia și în, și în părți și razna și în jos și nu mai e așa de bine. Și apropo de mode, în ceea ce privește casele, eu nu cred în modă. Și de ce nu cred în modă? Pentru că moda nu e atemporală. Că de-aia e modă. E doar o sclipire de moment care durează, nu știu, 10 ani maximum, nu știu, la haine durează mai puțin. În ceea ce privește o casă, moda nu înseamnă mare lucru. Dacă anul ăsta se poartă nu știu ce nuanță de somon, nu știu, anul ăsta, ceva de genul ăsta este, nu înseamnă că eu trebuie să mi-o pun peste tot, pentru că poate nu-mi place culoarea aia și atunci nu o pun nici bătut. Și ce fac cu moda? Țin minte când la un moment dat erau peste tot case care erau bej și cu mobilă venghe. Toate erau la fel, toate erau la fel. Cum se simțeau erau oamenii? Erau mai fericite decât casele din anii 90 și ceva, când da. Apăruse galben cu albastru. Da, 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 și nu numai. Da, da, și scafele alea din gips carton cu spoturi și așa, încă se mai găsesc case din alea. În perioada respectivă, cred că noi lucram la reviste care erau concurente, dar cred că și voi aveați aceeași problemă, că erai în căutarea unui spațiu nou, a ceva frumos pe care să-l alegi și cineva venea și îți prezenta o casă și când ajungeai acolo avea exact aceeași sufragerie, galben cu albastru. Nu, la pățirea venghe chestia la venghe. Asta. Deci veneau săracii redactori cu materialele, fotografiere și așa, și toate casele erau la fel, numai suprafața poate de diferea, dar în rest erau la fel și zic, ce, cum să le punem că sunt toate maro cu bej, adică da, e ceva în care eu nu cred în modă și oricum cred foarte mult că atunci când faci o casă trebuie să fie așa cum îți place. Bineînțeles că trebuie să ții seama de rațiune, da? Și de funcționalitate. Dar trebuie să fie cum îți place. Aplică culoarea care îți place. Aplică, folosește mobila care îți vine pe suflet. Și asta, bineînțeles că se face fără exagerări. Sunt persoane care îmi spun, mie îmi place portocaliu. Și eu văd că nu se potrivește. Și când te gândești la portocaliu, te gândești la portocaliu. Nu poți să-ți faci un perete așa în casă fără să nebunești într-o săptămână. Oricât de întunecoasă și tristă ar fi casa, perete la portocaliu te va omorâ. Adică nu e nunca pe discuție. Și atunci ce pot să fac eu pentru tine ca îndrumător, dacă tot mai ales să te îndrum spre a ajunge la casa ta ideală, idealul tău, e să spun, fii atent că portocaliu, ca și orice altă culoare, are nuanțe și tonuri. Hai să alegem ceva care să fie portocaliu, dar să nu ți zdrobească retina. Și atunci oamenii înțeleg asta, deci cu foarte sau nu neapărat surprinzător, dar dacă explici cuiva ceva și ai argumente, 95% din ei înțeleg foarte bine și spun: "Da, ai dreptate, nu m-am gândit la asta." Pentru că nu-și pot imagina. Este fiecare este specialist în domeniul pe care l-a învățat și nu ai vizibilitate la ce are cineva care chiar, cum să zic, trăiește pentru design, învață design, e pasionat. Da, și vreau să zic ceva, chiar și profesioniștii se pot înșela la anumite lucruri, pentru că te fură și pe tine. Și tu ești om, adică n-ai cum și te fură. Nu știu, te uiți într-un paletar care are un dreptunghi așa mic și zici, uau, ce culoare frumoasă. Și câteodată uiți că aia nu e vopseaua, este un tipar care a ieșit cumva aproape de vopseaua aia, dar vopseaua, când o iei și o pui pe perete, două straturi, poate să schimbe puțin nuanța, poate să pară foarte diferită pentru că pur și simplu e pe o suprafață mai mare și tu zici, dar nu e culoarea pe care am ales-o, mi-au greșit aia de la magazinul de vopsele. N-au greșit nimic. Dacă te duci cu bucățica, vezi că e aceeași. Dacă când te duci la distanță, nu se pupă, nu e bine. Și atunci trebuie să fii foarte, foarte atent și
cu experiență îți poți da seama că, nu știu, de exemplu, ai nu știu câte nuanțe de bej. Sunt multe. Și chiar griurile, chiar grejurile, ele nu sunt numai... Griul nu este numai alb și negru, de exemplu. Există griuri colorate, care au câte o picăturică din altă culoare. Și atunci, pe suprafață mare, griul ăla poate să bată în cachi, poate să bată în maro puțin. E insezizabil, poate, dar când îl aduci cu alte obiecte, nu mai ești așa liniștit că tu ți-ai luat oricum canapea gri și peretele e gri deschis și o să meargă perfect. Nu. S-ar putea să ai o surpriză foarte mare și să vezi că nu merg. La fel cum și l-am îmbrăcat. Dacă te îmbraci cu 3 nuanțe de alb, vezi că nu e bine. Și e alb. Ce zici? E alb. N-are cum să fie. Dar există alb ca zăpadă, alb ca hârtia, alb ca laptele, alb ca norii, alb ca dinții, care au noroc să fie albi. Deci nici măcar albul nu-i la fel peste tot. Aș vrea să ne mai uităm un pic la carte acum. Care îți dorești să fie reacția unei persoane care citește cartea? Adică bănuiesc că nu te aștepți că își acasă adormă toți pereții nu, și... Nu, în niciun caz. Adică să nu-și imagineze cineva că despre asta este vorba în carte. Nu, cartea se numește Fericirea locuirii. Deci nu, totul se face frumos și drăguț și cu bunăvoință. Nu. Poate așa la o primă vedere când zici o carte despre amenajări interioare, ghidul meu de design interior, aoleu, un manual. Nu e un manual. Pentru că toate informațiile sunt exprimate foarte natural și pe înțeles. Vreau să fie o carte pentru oricine are interes pentru domeniu. Nu e o carte pentru profesioniști. Repet, sunt acolo păreri foarte personale de ale mele și pe care le subliniez. Vezi că asta numai eu cred. Și știu eu că e bine că am verificat-o. Și ce vreau eu de la cartea asta e nu să te pună în starea să iei târnăcopul și să-ți dărâmi casa, să-ți faci alta, ci să te responsabilizeze un pic și să-ți dai seama ce e important. După ani de zile de profesat în domeniu, mi-am dat seama că cea mai importantă componentă a unei case este starea de bine pe care ți-o dă. Indiferent că e la modă, indiferent că e mai goală, mai plină, că e minimalistă, că e colorată, că e mai pare. Nu. Eu trebuie să mă simt bine acolo. Și asta se simte și din, nu numai din culori, din modul de mobilare, din modul cum circulă aerul pe acolo. Tot contribuie la această stare de fericire și de bine. Eu, prin cartea mea, vreau doar să te atenționez că ceea ce simți cu inima și cu sufletul e foarte important chiar și pentru casă. Și că, uite, dragostea la primă vedere nu e întotdeauna aia care trebuie. Nici măcar la a cumpăra o canapea nu se aplică asta. Cum nu se aplică total nici la oameni. Mulțumesc foarte mult, Mugur. Vreau să încheiem în această notă care să ne ducă să ne punem sub semnul întrebării propriile dorințe și propriile credințe și care să ne deschidă un univers de a alege ceea ce este cu adevărat potrivit pentru noi. Mulțumesc mult! Și eu mulțumesc!